Este cunoscută dotarea slabă a oamenilor legii și a secțiilor de poliție. În urmă cu 11 ani, sindicatele au făcut un acord cu Inspectoratul Județean de Poliție Olt, prin care au dotat mai multe secții din județe cu 450 de calculatoare și imprimante. Acordul nu a fost unul scris, dar în urma acestuia, activitatea polițiștilor a fost eficientizată. După cazul de la Caracal, polițiștilor le-a fost interzisă folosirea rețelelor de socializare în interes de serviciu și mai mult. S-a descoperit că folosirea acestor calculatoare a creat o problemă de securitate. Constată un incident de securitate pentru simplu fapt că aceste calculatoare au fost folosite de către colegii noștri și că reprezentau o vulnerabilitate în sistem, a ceea ce înseamnă informații clasificate. Asta în condițiile în care secțiile de poliție nu sunt conectate la rețeaua de internet. Noi nu avem acces la internet, avem o rețea de intranet, care rețea de intranet nu este autorizată pentru a fi folosită și a fi, de fapt, vehiculate informații cu caracter clasificat. În loc să se cerceteze pe ei, cei de la structura de securitate și cu cei de la SIPI și DIPI și așa mai departe, vin și cercetează polițiștii că au folosit aceste calculatoare și au creat o vulnerabilitate. Sindicaliștii susțin că nu avea cum utilizarea acestor echipamente să pună în pericol securitatea, mai ales în situația în care sistemul folosit de IPJ Olt nu are autorizație. Nu avem autorizare și să se rețină acest lucru a acestui intranet, deci pe cale de consecință nu aveam cum să noi, polițiștii care utilizăm aceste calculatoare date de către sindicat și nu numai de către SNPPC, nu aveam cum să facem un incident de securitate din moment ce ei nu sunt autorizați și mă refer strict la această rețea intranet. În cazul în care se va renunța la calculatoarele oferite de sindicate, polițiștii se vor întoarce la mașina de scris și la filele Indigo. Sau poate ministerul are acum bani pentru dotarea secțiilor.